N-am avut noroc ieri, dar se pare că avem noroc astăzi, Tiberiu, să mergem pe strategica. Dacă nu plouă, eu zic că e bine. Am ajuns pe vârful Poro, într-un final, am urcat de ne-am rupt. la 2059 de metri altitudine. Da. Și este punctul terminus a excursiei noastre de astăzi. Excursie pe Tegica. Bun, așa.